Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Poate vă întrebați de ce sunt pe un alt cont de YouTube. Fiindcă acest băiat, Dani 500, face episoade foarte faine. Și ar trebui să vă abonați la el. Mai are încă 3. De acum 5 zile, dar mai sunt. Și acum hai să trecem la episodul nostru. Să jucăm niște Brawl Stars. Dar na. De ce să nu jucăm? Asta este întrebarea. Se pare că a ieșit, asta e. Dau live. Să vedem cât mai avem până vine Sprout. Eu zic Sprout, voi puteți să-i zice și Sprout și cum vreți. 2 minute, aproape 3. Perfect. Păi am timp să bag și un solo showdown. E perfect dacă vine așa de vreme. Am vrut să filmez la 13 minute, dar după aia s-a oprit și na, nu mai făceam nimic. Îi distrugem pe... Mă distrug Daryl pe mine. Să zic că îi distrugem pe Daryl, dar... Atunci iau Daryl, mai bine, poate. Tot solo. Dar luăm Daryl. Din păcate Daryl n-are nicio voce. Dar asta este. Și nici Spike nu are voce. Hai. Așa, cutie spartă. E o B prin apropiere pe care aș putea să o omor destul de bine, de liniștit. Numai dacă doare. Vroiam să-mi dau ultimata, dar nu s-a pus ultimata și nu s-a dat atacul. Se mai și învârtește fraierică. Din păcate, da, asta a fost. Ar trebui să iau altceva. Bi. Cu aia s-ar putea să iau locul 1. Hai. Nacă sandwich. Hai. Jackie, n-ai nicio șansă. Nu, să nu mai ai speranțe. Așa. I-am zis să nu mai aibă speranțe. Cântaște. Am murit chiar. Nu trebuie să mai stau cu ăștia în aglomerare. Nu știu ce să mai iau. Am murit de atâtea ori. Și am cutia asta pentru un unboxing. Unboxing, doamne. Da, nu știu cum se numește asta. Hai că vine Sprout. În 3, 2, 1. Sprout! A venit! Nu a venit. A venit Sprout! Smell is beautiful. S-a băgat ofertă cu 10 lei. Nu avem noi moduri de joc? Nu. Dacă mai aveam încă un nou event, puteam să fac și eu ceva, da? Asta e. Cel mai curând care o să vină e Sigiu, da? Na. Asta e. Jucăm. Stai. Avem noi cumva start token așa, dar nu. Jucăm un Gem Grab. Da, cu Bibi. Vreau să mai fie 2 noi măcar. Să mai fac un big box. Opa. Am atacat fără să vreau. Hai. Ai, păi! Ia-mi că am sărit cu tot cu el.
Eu nu am să până nu l-am omorât. Aia capul și atacă B. B, sunt mort. B, bye, bye, bye. Bye, bye. Come on, baby. Tot am vrut să număr eu, da. Stai că ăștia ne bat și nu e bine. Parcel. Bibi, eu am înghețat-o pe Bibi. Păi aruncă-i dezbrăcat pe afară. Aoleu, aoleu, ne bat. Oh, nu, nu. Du-ți! Nu, dacă o nimeream acolo, era perfect. Dacă o nimeream acolo. Se mișcă greu, Bibi! Dacă l-aveam pe Mortis, îmi pare eu că câștigam meciul. Că virgulă câștigam meciul, na. Da, asta e, nu mai mă omorâm noi pe Bibi. Pe tine te omorâm, dar pe Bibi nu. Da, dacă o luam acolo pe Bibi, era perfect. Dar din păcate nu. Pune măsă și dau să mănânci, ok? Haide să vedem ce facem acum. Mai bine iau Mortis, că fuge și repede și poate să-i omor și mai ușor. Mortis is here. Hai, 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 intră, hai. Și gata, am intrat în meci. Primul gem este acolo, eu mă duc după el. Bam, bum. Apoi e perfect. Unde e acolo, te-am întrebat ce vrei să nu știi, că ai văzut. E perfect aici, iubit. Că se mișcă ca un mel. De ce n-ai dau cu auto-aim? De ieri, de la mâncare, cred că, de la cartonul. Cred că avea 11 gemuri ăla. Trebuie să luăm o din aia, să dăm cu negreala de aia. Au de... Că nu se găsește opția pentru asta. Nu știi că am căutat atunci. Am omorât-o și eu pe aia, da. Cu dracu, cu ce negreală de aia? Brâm, brâm. Filma rock. Au de... Ce nu? Ia și pune cârlige pe perdele. Așa. Da, n-am apucat. Dar dacă aș găsi sursa, am găsit sursa de gemuri. Dar n-am putut să omor sursa de gemuri care ne dă târcoale. Sursa de gemuri e găsită și ar trebui omorâtă. Să tare și cu tot, taci odată, că nu mai suport. De 2 luni de zile numai asta faci. Haide, haide, haide. Și dacă îmi dădeau acolo gadgetul, o prindeam. Am ghesuială. La tu ce știi? Hai mă zi odată, mă, nu mai chinuim și Cum tu. venea? Cum dracu, ce, un avion? Cum venea? Uite așa, vezi și le prinzi așa. Cum venea așa? Dacă mor acum, ăsta e. Cum venea? Cum putea să vină? Da, se pare că am pierdut și meciul ăsta. Păi și câte pui? Nu te interesează. Nu știu, mă, nu știu. Păi numărele, nu știi. Da, asta e. Un meci pierdut, ăsta e. Era aici Jackie, dacă o vedeam, o prindeam. Asta e. Trebuie să deschidem boxurile. Un box opening facem. Și asta e. Începem cu brawl box-urile. Din primul nimic. 8 gemuri, ceea ce e bine. Din al doilea nimic, dar un pic gemuri. Ceea ce este super bine. Din al treilea nimic. Din ăsta nimic. Cum? Am făcut aburi pe cineva, nu știu cine. Sprout, vino la mine. Știu că n-am făcut un box opening de 100, dar ce să faci? Și ca să mai compensăm, cu ultimul mai facem unul. Hai serios, dar nu mai pică un gem. Jackie! Perfect! Wow! Serios? Nu mă așteptam. Este! Facem un screenshot.
Și acum mai dăm cu boxurile în continuare. Da, nimic. Găinărul ăla de unde e, să văd și eu ceva. Dar Jackie, super! Am 2 M's la mine, în echipă. Aninuța. Hai să distrugem aici. Să mai fac și eu un broadbox încă. Nu? Poate un pic și mie ceva. Nu mă așteptam la Jackie. Vreau mai mult pe Sprout, da, și Jackie e bună. Da, tu ești probaran. Da. Tu nu. Sunt mort. Sunt mort. A stătea săracul acolo. Nu mai a făcut nimic. Top, pe gemuri. Să se mai ducă cineva să mai ia 2. O rog frumos. Luați 2. Nu! E bine, oricum. Că am omorât Ems. Ems se ocupă de orice prietene. Eu timp, dar nu pot să mă mișc. Diff to darkness. Așa, bun, perfect. E careva aici. Probaranul ăsta. L-am prins-o. La fix acolo. În spate, retragerea. Nu. În spate, retragerea. Hai în spate. Dar de ce nu se duc ăștia în spate? Eu niciodată nu înțeleg. Adică ce ai de făcut? Hai gemuri, hai să câștigăm. Pe principiul ăsta merg. Dacă o prind pe Rosa, îi dau ceapă. Nu mai prind pe Rosa și ăsta a fost și meciul. Serios. Nu se duc ăstea în spate, ăsta-i. Nu se duc în spate oamenii. Măcar 10 bănuți, te rog. Da, perfect. Și mai am un broadbox din care vreau să împing. Da, că și bag eu. 350 de gemuri în jocul ăsta. Da, nimic. Mă așteptam. Na. Asta a fost episodul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!